Cartea 1 Samuel, capitolul 12, începând cu versetul 16. Acum mai așteptați aici ca să vedeți minunea pe care o va face Domnul sub ochii voștri. Nu suntem noi la seceratul grânilor? Voi striga către Domnul și va trimite tunete și ploaie. Să știți atunci și să vedeți cât de rău ați făcut înaintea Domnului când ați cerut un împărat pentru voi. Samuel a strigat către Domnul și Domnul a trimis chiar în ziua aceea tunete și ploaie. Tot poporul a avut o mare frică de Domnul și de Samuel. Și tot poporul a zis lui Samuel, roagă-te Domnului Dumnezeului tău pentru robii tăi ca să nu murim. Căci la toate păcatele noastre am mai adăugat și pe acela de a cere un împărat pentru noi. Samuel a zis poporului, nu vă temeți, ați făcut tot răul acesta, dar nu vă abateți de la Domnul și sluviți Domnului din toată inima voastră. Nu vă abateți de la El, altfel ați merge după lucruri de nimic care n-aduc nici folos, nici izbăvire, pentru că sunt lucruri de nimic. Domnul nu va părăsi pe poporul Lui din pricina numelui Lui celui mare, căci Domnul a hotărât să facă din voi poporul Lui. Departe de mine să păcătuiesc împotriva Domnului, încetând să mă rog pentru voi, vă voi învăța calea cea bună și cea dreaptă. Temeți-vă numai de Domnul și slujiți-i cu credincioșie din toată inima voastră, căci vedeți ce putere desfășoară El printre voi. Dar, dacă veți face răul, veți pieri voi și împăratul vostru. Amin. Te rugăm, Doamne, să binecuvântezi inimile noastre, care au nevoie de sensibilitate să asculte cuvântul Tău într-un mod activ și atent și apoi să-L împlinească. Știm că cel rău este specializat în a fura cuvântul din inimile noastre și așa de ușor, Doamne, ne poate distrage fie în timpul ascultării cuvântului și predicării Lui, fie după aceea, Doamne, așa de ușor El poate să ne amăgească cu plăcerile lumii, cu poftele lumii, cu îngrijorările lumii acestea. Ne rugăm ca Duhul Sfânt să însămânțeze acest cuvânt adânc în sufletele noastre. Și ne rugăm ca El să dea un rod bogat, Doamne, să dea un rod deplin, Doamne. Numai El poate să facă lucrul acesta. Recunoaștem în seara aceasta că despărțiți de Tine nu putem face nimic. Recunoaștem că de atâtea ori am ascultat cuvântul Tău, l-am studiat, poate chiar l-am memorat, Doamne, și n-a avut niciun folos pentru noi, n-a adus niciun rod. Te rugăm în seara aceasta să-ți faci milă de noi și să faci ca acest cuvânt să aducă rod însutit deplin. În numele Lui Iisus Hristos îți cerem aceste lucruri. Amin. Vă invit să reocupați locurile. În seara aceasta aș vrea să continui mesajul pe care l-am început duminica trecută despre ineficiența soluțiilor noi pentru păcate vechi. Vă readuc aminte istoria pe scurt a poporului Israel. Timp de sute de ani poporul Israel s-a întors de la Dumnezeu la idoli. Dumnezeu a trimis popoare păgâne care să-i asuprească și să-i pedepsească și să fie țepușul și nuiaua lui Dumnezeu pe spinarea și în coasta lor ca să se întoarcă la Dumnezeu. Poporul Israel, sub apăsarea popoarelor păgâne, au strigat către Dumnezeu. Dumnezeu le-a trimis judecători pentru că s-au pocăit, altfel nu le trimitea nimica. Însă după prosperitate și iară bunăstare, poporul iară uita de Dumnezeu. Iară se întorcea la idoli, iară trimitea Dumnezeu nuiaua lui, ei iară se pocăiau și tot așa generație după generație. Și la un moment dat au stat și s-au gândit ei, Doamne, ce soluție să avem noi pentru ciclul ăsta, așa, care nu se mai termină? Iară păcătuim, iară trimite Dumnezeu judecători, iară ne izbăvește, iar avem prosperitate și tot se învârteau în cercul ăsta vicios. Și soluția lor a fost un împărat. Dacă avem un împărat, nu mai trebuie nici să ne pocăim, nu mai trebuie nici să strigăm către Dumnezeu, că uite, nu? Logica lor a fost foarte simplă. Uite, popoarele păgâne nu l-au pe Dumnezeu. Și totuși ei vin și ne bat pe noi. Noi suntem cu Dumnezeu și noi luăm bătaie de la ei în continuu. Aș vrea să încep cu o aplicație foarte practică pentru fiecare dintre noi. Fiecare biserică și adunare locală, de când există adunarea Domnului Iisus Hristos, fiecare biserică va avea de înfruntat atacurile diavolului pe toate fronturile posibile.
Diavolul va încerca să atace familie. Diavolul va încerca să atace tineri. Diavolul va încerca să atace frați din adunare ca să trăiască în păcat. Diavolul va încerca să atace frați și surori ca să nu mai iubească calea Domnului și să dea înapoi. Diavolul va încerca să atace slujitorii ca să nu aibă putere sau ca să trăiască în păcat sau ce mai știu eu ce altceva. Diavolul va încerca să ne atace să nu mai avem succes în evangelizare, în mărturisire, să nu se mai pocăiască necredincioșul. Necredincioșii. Diavolul va încerca să ne atace ca să ne lipsească prezența Domnului din închinare și să ne devină închinarea o muncă grea și istovitoare și să nu mai iubim casa Domnului, nici rugăciunea, nici ascultarea cuvântului Dumnezeu. Diavolul va încerca să atace pe diferite fronturi. Știți care este punctul climax în atacul diavolului? Punctul climax este felul în care noi răspundem la atacurile lui. Să presupunem că diavolul reușește să păcălească niște tineri și să le facă viața praf din familiile noastre. Întrebarea este, care este reacția poporului lui Dumnezeu la situația aceea? Poate diavolul reușește să dezvine niște familii. Care este reacția poporului lui Dumnezeu la situația aia? Poate diavolul reușește să ne facă ineficienți, complet ineficienți în evanghelizare. N-am mărturisit pe Domnul, la vecinii noștri, la prietenii noștri, poate la cei din casele noastre, poate la colegii noștri. Întrebarea este, care este reacția noastră ca popor al lui Dumnezeu? Nu ca, doar ca indivizi, ca popor al lui Dumnezeu, ca congregație, ca adunare, la situația aceea. Noi nu putem să ignorăm, să avem așa cum caie cu ochelari, să ignorăm pur și simplu situația aceea, problemă și să spunem, Doamne, nu e nicio problemă. Întrebarea este, care este reacția noastră? Și sunt două posibilități. Și le vedem la poporul Israel. Prima posibilitate este posibilitatea pocăinței. Posibilitate pe care poporul Israel a încercat-o la nesfârșit. Și foarte interesant că a mers de fiecare dată. Doamne, când i-a suprit popoarele păgâne, i-au făcut un singur lucru. Au strigat către Dumnezeu. Au aruncat idolii afară pe ușă. I-au sfărmat. Au distrus idolii. Și Dumnezeu, foarte interesant, Dumnezeu de fiecare dată a răspuns la pocăința lor. Pocăința este cel mai simplu mod de a atrage prezența lui Dumnezeu și binecuvântarea lui Dumnezeu. Pocăința sinceră. Pocăința sinceră. Dar, a doua variantă, îi să spui, Doamne, stai liniștit, avem noi o soluție. Avem noi o metodă, am văzut noi la altcineva că au aplicat o metodă și l-au mers. Însă noi nu știm și de multe ori ignorăm faptul că multe adunări care au aplicat metode și au funcționat metodele și au fost eficiente în diverse arii și domenii ale bisericii au funcționat pentru că a existat și un duc de pocăință acolo. Și metodele acelea nu funcționează fără pocăință. Deci astea sunt două soluții pe care le putem aplica. Fie pocăința, fie să spunem, Doamne, dacă diavolul a reușit să facă ravagii în domeniul ăsta, al lucrării tale, al poporului tău, până la urma urmei, haideți să ne gândim în felul următor la noi. Noi nu suntem ai noștri, noi suntem al lui Dumnezeu. Dumnezeu are tot interesul să lucreze în poporul lui. Dumnezeu are tot interesul să ne protejeze. Dumnezeu are tot interesul să-și facă numele de slavă între noi. Că e numele lui la mijloc, e faima lui la mijloc. Miza este foarte mare. Miza este foarte mare. În termenii aceștia ar trebui să gândim. Dar noi putem să acționăm în două feluri. Fie să spunem, Doamne, probabil că există păcat, probabil că ceva nu-i cum trebuie în viața noastră, probabil că păcatele noastre pun un zid de despărțire între noi și Dumnezeu. Și de aceea diavolul reușește să facă o spărtură, să facă o breșă, să aducă niște bariere între noi și Dumnezeu. Sau am putea să spunem, Doamne, nu ne pocăim. Asta avem noi o soluție. Hai să căutăm niște specialiști din ăștia religioși care să ne dea niște soluții care să funcționeze fără pocăință. Adică să trăim cum vrem noi. Și totuși Dumnezeu să ne binecuvânteze. Să știți, noi niciodată nu îl vom putea obliga pe Dumnezeu să ne binecuvânteze. Niciodată. Niciodată nu vom putea să forțăm mâna lui Dumnezeu. Niciodată nu vom putea să-i deschidem așa mâna lui Dumnezeu forțat și să-l obligăm să ne binecuvânteze în ciuda felului în care noi trăim. Poporul Israel n-a putut să facă lucrul acesta și nici noi nu vom putea. Acum, în seara aceasta, aș vrea să observați că soluția aceasta pe care poporul Israel a aplicat-o în situația aceasta. Când amoniții au venit peste ei, ei au zis, Doamne, nu ne mai pocăim cum ne-am pocăit până acum. Cum s-au pocăit și părinții noștri, sute de ani. Generații după generații s-au pocăit și Dumnezeu i-a binecuvântat. Nu! Ne luăm un împărat cum au neamurile și am rezolvat problema. Avem noi o metodă, avem noi o soluție. Vreau să observați că Samuel vrea să-i convingă că soluția lor nu este aprobată de Dumnezeu. Și uitați cum îi convinge Samuel. Auziți ce zice Samuel? Samuel zice așa. Acum mai așteptați aici ca să vedeți minunea pe care o va face Domnul sub ochii voștri. O minune care nu este
este cu scop constructiv, dar care nu le face bine lor în situația asta. Zice, nu suntem noi la seceratul grânilor. Voi striga către Domnul și va trimite tunete și ploaie. Deci tu te duci să-ți seceri grâu sau orzul sau ce mai aveau ei pe acolo și când să seceri, vine ploaia. Și te împotmolești acolo. Nu poți să seceri pe ploaie, pe tunete, pe furtună, da? Nu poți să faci lucrul ăsta. Samuel cere de la Dumnezeu o minune ca să distrugă într-un fel recoltele lor. Și ca să înțeleagă ei că împăratul lor nu-i poate ajuta cu nimic. Cu ce putea să-i ajute Saul când Dumnezeu din cer le făcea praf recoltele? Cu ce putea să-i ajute Saul? Cu ce? Cu? Cu nimic. Cu nimic. Cu nimic. Să știți atunci, zice, de ce se întâmplă lucrul ăsta? Să știți atunci și să vedeți cât de rău ați făcut înaintea Domnului când ați cerut un împărat pentru voi. Și aș vrea să tragem următoarea lecție din pasajul acesta. Samuel vrea să le demonstreze că soluția lor nu are aprobarea lui Dumnezeu. Și le demonstrează lucrul acesta prin faptul că Dumnezeu îi pedepsește. Frați și surori, este foarte important să înțelegem că de fiecare dată când Dumnezeu ne pedepsește, când Dumnezeu face poate o situație extremă, un miracol, ca să ne învețe ceva, Dumnezeu nu face lucrul acela ca să se răzbune pe noi. Dumnezeu nu se răzbune pe copiii Lui. Amin? Niciun părinte normal deodată faci din prostie. Fac și eu din prostie. Că m-am enervat, că m-a deranjat pe mine într-o ceva ce făceam eu, din egoism, din prostie fac lucrul ăsta. Te răzbun pe copilul tău, că te-o supărat sau că te-o deranjat. Dar normalitatea nu este să-ți pedepsești copiii ca să te răzbun pe ei. Să mă răfuiesc. Este un mod destructiv de a-ți crește copilul. Faci în câteodată lucrul ăsta, dar e destructiv. Modul normal este să-ți pedepsești copilul constructiv, ca să-l înveți ceva. Așa face Dumnezeu, spune Evrei capitolul 12 în felul următor. Auzi ce zice? Și ați uitat sfatul pe care vi-l dă ca unor fii. Fiule, nu disprețui pedeapsa Domnului. Și nu-ți pierde inima când ești mustrat de El. Căci Domnul pedepsește pe cine? Nu zice pe cine urăște. Deci Dumnezeu vine câteodată cu nuiaua la tine. Dumnezeu le distruge recoltele atunci. Nu știu dacă le-a distrus în totalitate. Probabil că nu. Dar Dumnezeu îi pedepsește foarte dur. Ăla era felul în care ei își câștigau pâinea, prin agricultură. Dumnezeu le ia pâinea de pe masă într-un anume fel. Dar Dumnezeu nu face lucrul acesta pentru că îi ura pe ei. Dumnezeu face lucrul acesta ca să-i facă să înțeleagă că ei nu puteau să rezolve problema printr-un împărat. Ei nu puteau să rezolve problema legându-și alt păstor. Ei nu puteau să-și rezolve problema prin anumite metode, prin anumite strategii de lucrare. Noi trăim într-o vreme în care oamenii sunt obsedați de strategii pentru lucrare. Doamne, cum să facem să funcționeze domeniul ăla? Cum să facem să funcționeze domeniul ăla? Cum să facem să funcționeze domeniul ăla? Multe metode nu sunt rele. Multe metode nu sunt rele. Dar sunt rele când ele înlocuiesc pocăința și dependența de Dumnezeu. Atunci sunt rele. Orice metodă devine rea și o formă de idolatrie dacă îl înlocuiește pe Dumnezeu și dacă anulează pocăința. Orice metodă, orice strategie din biserică, orice, absolut orice. Faptul că vreau un împărat nu era rău. Faptul că vreau un împărat ca să nu mai aibă de-a face cu Dumnezeu era rău. Faptul că vreau un împărat fără să se pocăiască era rău. Atunci o metodă este rea. Astea sunt două feluri în care o metodă devine rea. Orice metodă. Orice metodă. Când metoda aceea îl înlocuiește pe Dumnezeu și când metoda aceea este un substitut pentru pocăință. Un substitut pentru pocăință. Atunci vine dezamăgirea. Sunt multe adunări care au ajuns la limita supraviețuirii și au zis, Domnule, trebuie să facem ceva. Și au chemat un păstor, sau au inventat niște metode, niște strategii. Și au crezut că lucrurile o să salveze și nu i-au salvat. Care a fost următorul pas? Descurajarea. Descurajarea. Domnule, nu a funcționat. N-a funcționat. Și într-adevăr, nu funcționează niciun fel de metodă și strategie fără pocăință și fără dependență de Dumnezeu. Nu funcționează. Pur și simplu nu funcționează. Da? Dumnezeu nu pedepsește ca să se răzbune pe noi. Dumnezeu pedepsește, Dumnezeu disciplinează întotdeauna în scop corectiv. Asta spune, Dumnezeu pedepsește pe cine iubește și bate cu nuiaua pe orice fiu pe care îl primește. Și zice, suferiți pedeapsa. Suferiți pedeapsa. Să ne așteptăm ca Dumnezeu să ne pedepsească. Să ne așteptăm. Dacă mergi pe un drum greșit și Dumnezeu nu face nimic, nu, știți vorba aia. Dacă diavolul nu se împotrivește, înseamnă că mergi în aceeași direcție cu el. Dacă mergi împotriva voii lui Dumnezeu și Dumnezeu nu te oprește, atunci înseamnă că nu ești fiul lui. Că Dumnezeu zice, bate cu neaua pe orice fiu pe care îl primește.
Și ar trebui să ne înnoim mintea în felul acesta de fiecare dată când vedem că mâna Domnului apasă asupra noastră, să știm că Dumnezeu apasă asupra noastră într-un scop corectiv pentru mântuirea și pentru salvarea și pentru curățirea și pentru sfințirea și păstrarea sufletelor noastre. Doar cu scopul acesta face Dumnezeu disciplina și corecția. Disciplina și corecția. Și Samuel îi învață, zice, Samuel a strigat către Domnul și Domnul a trimis chiar în ziua aceea tunete și ploaie. Reacția? Ascultați reacția poporului. Tot poporul a avut o mare frică de Domnul și de Samuel. Poate unul dintre cele mai sfinte sentimente pe care le pot trăi oamenii și pe care le pot experimenta oamenii este teama de Domnul. Acel punct, asta e sursa pocăinței. Nu există pocăință fără teamă de Dumnezeu. Și de fapt acesta este punctul la care Dumnezeu vrea să-i aducă. Dumnezeu le arată că soluția lor nu e aprobată de El, dar Dumnezeu vrea să-i facă pe ei să nu-și aprobe soluția pe care au luat-o. Ei au spus, vrem un împărat. Dumnezeu vrea să-i aducă la punctul în care ei să spună, n-am făcut bine că am vrut un împărat. Dumnezeu vrea să-i aducă la punctul în care să-i facă să se pocăiască. Toată pedeapsa lui Dumnezeu trebuie să ducă la pocăință. Și ascultați, spune, poporul s-a temut, a avut o mare frică de Domnul și de Samuel. Ăsta este unul dintre cele mai sfinte sentimente și sentimentul elementar în pocăință. Fără lucrul acesta nu te poți pocăi. Teama de Dumnezeu este acel sentiment, acea experiență, acel principiu care intră în sufletele noastre și care ne face să conștientizăm că înaintea lui Dumnezeu am făcut un lucru extraordinar de grav. Uitați-vă la oamenii din jurul nostru. Mulți dintre ei știu că nu fac bine. Mulți dintre ei știu că sunt păcătoși. Mulți dintre ei recunosc că sunt păcătoși. Mulți dintre ei recunosc că au făcut lucruri scandaloase. Dar nu îi atinge cu nimic lucrul acesta. Aia este pocăința formală. Pocăința formală este care atinge doar mintea ta. Dom'le, știi că ai greșit, știi că ai păcătuit, știi, recunoști lucrul acesta, mărturisești lucrul acesta, dar nu te mișcă cu nimic. Pocăința autentică este însoțită de teama de Dumnezeu. Ăsta este punctul la care Dumnezeu vrea să-i aducă pe ei și vrea să ne aducă pe noi. Să ne temem de Dumnezeu. Să spunem, dom'le, e grav ceea ce am făcut. E grav ceea ce am făcut. E grav ceea ce am făcut. Au început să se teamă, au început să se teamă de Domnul. Și aș trage iarăși principiul acesta. Pocăința este autentică numai când e simțită și experimentată. Când o simți pe pielea ta. S-a citit dimineață și aș vrea să observați, lucrul acesta este valabil în toată Sfânta Scriptură. Toată Sfânta Scriptură. S-a citit dimineață despre pocăința lui David. Auziți ce spune David? Câtă vreme am tăcut, mi se topiau oasele de gemetele mele necurmate. Ce experiență adâncă și profundă. Zi și noapte auziți, mâna ta apăsa asupra mea. Mi se usca vlaga cum se usucă pământul de seceta verii. Atunci s-a mărturisit păcatul. Deci Dumnezeu l-a apăsat pe David și a apăsat și poporul Israel și câteodată ne va apăsa și pe noi și ne va stoarce pur și simplu până ajunge la punctul în care zicem, Domnule, e grav ce am făcut. Până încep să simți pocăința, până încep să experimentezi pocăința. Să nu rămână pocăința doar ceva în minte. Să nu rămână pocăința doar ceva la nivelul ideilor, la nivelul intelectului nostru, ci să fie pocăința ceva adânc. Atunci renunță oamenii la păcat. Știți când renunță oamenii la păcat? Când au remușcări. Când încep să simtă regret în sufletele lor. Când încep să simtă amărăciune pentru lucrul pe care l-au făcut. Cât timp îi doar în minte, o să continue să fac lucrul acela. De multe ori m-am dus înaintea lui Dumnezeu, vă mărturisesc, cu foarte multe păcate și știam că n-am făcut bine. N-am vorbit bine, n-am reacționat bine, n-am avut o atitudine bună. Și am zis, Doamne, îmi pare rău pentru lucrul ăla. Am făcut lucrul ăla numai așa de ochii lui Dumnezeu că știam că trebuie să mă pocăiesc. Dar aia nu-i pocăință. Și a doua zi, ghișel, l-am făcut iară. A treia zi, iară. A patra zi, iară. Și tot am repetat un păcat sau alt, o atitudine sau alta greșită, păcătoasă înaintea lui Dumnezeu, până la punctul în care am avut să fiu amărât. Să fiu sătul, să fiu scârbit de lucrul acela. Și abia atunci, Dumnezeu când produce amărăciunea aceea și scârba aceea în noi, când produce teama aceea de Dumnezeu în noi, abia atunci ne pocăim, abia atunci ne pocăim cu adevărat. Toată pocăința autentică pornește din teama de Dumnezeu. Toată pocăința autentică pornește din teama de Dumnezeu. Dar aș vrea să vă uitați în textul acesta și să observați un mod de a verifica teama de Dumnezeu. Spune Scriptura aici o expresie foarte importantă. Zice, tot poporul a avut o mare frică de Domnul și de Samuel. Foarte interesant. De ce a avut poporul frică de Samuel? Păi poporul a avut frică de Samuel că Samuel a fost omul acela care a condus poporul către pocăință. Și frați și surori, recunoașteți, niciodată nu veți putea respecta un slujitor al lui Dumnezeu dacă nu este un om
care vă conduce spre pocăință și spre sfințenie și spre a respecta pe Dumnezeu. Niciodată nu veți putea respecta un slujitor. Niciodată nu vei putea respecta un slujitor dacă îl poți manevra. Niciodată nu vei putea respecta un slujitor dacă îl poți manipula. Nu-l vei putea respecta. N-ai cum. Vei putea respecta un om doar atâta timp cât te-a condus către pocăință, doar atâta timp cât a vorbit profetii din partea lui Dumnezeu, doar atâta timp cât te-a avertizat, cât ți-a spus și n-ai ascultat și Dumnezeu a făcut exact cum ți-a spus El. Atunci îl poți respecta. Abia atunci îl poți respecta. Și de asta respectă și să tem oamenii aceștia de Samuel, pentru că Dumnezeu răspunde așa cum a spus Samuel. Dumnezeu răspunde așa cum a spus Samuel. Ne putem verifica pocăința și din felul în care ne raportăm la slujitorii lui Dumnezeu. Vedeți, sunt două situații extreme care le-am menționat și data trecută și aș vrea să le reamintesc că sunt foarte importante. Sunt două feluri de a te raporta la slujitorii lui Dumnezeu. Un fel e să fii așa foarte universalist și teribilist și să spui, doamne, toți o apă și un pământ. Ei, știu eu, grămadă, toți. Și lucrul ăsta este fals. Când Ilie, știți, era Ilie în depresie, i-a spus lui Dumnezeu, Doamne, am rămas eu singur. Toți profeții tăi au murit. Eu, Doamne, singur. Eu, mântuitorul poporului Israel. Eu, singur. Dumnezeu ce-i spune? Nu te flata singur. Dar nu știi, deci chiar nu duce Dumnezeu lipsă de oameni. Zice, Dumnezeu, mai am 7.000. Îl calmează puțin. Îi dă puțin freon lui Ilie. Era puțin încălzit. El se credea marele salvator acum a poporului Israel. El a făcut curățenie. El a omorât pe prorocii lui Baal. El era salvator. Dumnezeu spune, stai liniștit, mai am șapte mii. Deci o acțiune sau o atitudine greșită față de slujitorii, să spui, doamne, eu nu mai, ce, dacă este unul așa pe planetă, o, doi, trei, dar nu mai, tot să sapă și în pământ. Dar alta atitudine greșită e felul acesta lipsit de discernământ în care orice om care se numește pe el, pe sine însuși om al lui Dumnezeu, tu da, spui, da, e omul lui Dumnezeu, da, e omul lui Dumnezeu. În felul acesta au fost foarte mulți oameni prostiți de șarlatani. Pentru că și-au distrus discernământul. Nu, domnule, toți sunt oamenii lui Dumnezeu, toți sunt slujitorii lui Dumnezeu. Nu. Scriptura ne arată, vedeți, Scriptura este cel mai bun manual de a judeca lucrurile spirituale. Scriptura ne arată în multe pasaje felul în care oamenii lui Dumnezeu pot fi judecați, felul în care oamenii lui Dumnezeu trebuie verificați. Biblia spune foarte clar, vor veni la voi Hristos mincinoși. Hristos spune, vor veni la voi proroci mincinoși. Îi veți cunoaște după experiențele lor extraordinare. Îi veți cunoaște după darurile lor. Îi veți cunoaște după minunile lor. Îi veți cunoaște după prorociile lor. Îi veți cunoaște după retorica lor, după poveștile lor, după felul în care pot să manevreze atenția adunării. După ce îi vom cunoaște? După roadele lor. De ce după roadele lor? Pentru că doar Duhul Sfânt poate să producă roadă într-un om. Și dacă un om are roada Duhului Sfânt, înseamnă că l-are pe Duhul Sfânt. Poate să aibă orice altceva, dacă nu are roada aceea, nu este un slujitor. Deci acestea sunt atitudinile. Și acum, unii trebuie să ne pocăim de lipsa de discernământ, când pur și simplu calificăm pe oricine ca slujitor al lui Dumnezeu, alții trebuie să ne pocăim de un atac din ăsta continuu, nesănătos, împotriva tuturor slujitorilor lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne dea pocăință. Amin. Respectul pentru slujitori înseamnă respectul pentru Dumnezeu. Dacă respingi pe un slujitor adevărat al lui Dumnezeu, respingi pe Dumnezeu, nu pe slujitorul acela. S-ar putea să te superi pe mine, sau să te superi pe alt slujitor, că o spus ceva, sau că o a tras atenția asupra ceva, sau că cuvântul lui Dumnezeu nu ți-a plăcut nu știu când. Dacă omul a vorbit din partea lui Dumnezeu și te ridici împotriva lui, te ridici împotriva lui Dumnezeu, nu împotriva unui om. Așa este în creștinism. În orice altă religie e altfel, dar în creștinism așa e. Dacă a vorbit din partea lui Dumnezeu, și te ridici împotriva lui, te ridici împotriva lui Dumnezeu. De aceea poporul zice că a avut frică de Domnul și de Samuel. Și uitați-vă, e teama aceasta și se naște pocăința lor. Și vreau să vă dau trei caracteristici ale pocăinței lor. Ăsta e punctul la care Dumnezeu vrea să-i aducă. Dumnezeu nu aprobă soluția lor, dar vrea să-i facă ca nici ei să nu aprobe soluția lor. Și poporul zice așa, poporul a zis lui Samuel, roagă-te Domnului Dumnezeului tău pentru robii tăi ca să nu murim, căci la toate păcatele noastre am mai adăugat și pe acela de a cere un împărat peste noi. Pocăința. Trei elemente ale pocăinței. Pocăința autentică e când apelezi la singurul mijlocitor calificat.
Pentru poporul Israel, mijlocitorul care era în vremea aceea era Samuel. Era Samuel. Și poporul apelează la Samuel. Poporul știe că Samuel avea o relație specială cu Dumnezeu. Poporul vede că Samuel avea o relație specială cu Dumnezeu. Și apelează la el. Acum, pentru noi astăzi, un semn foarte important al pocăinței este să te întorci cu toată inima spre Domnul Iisus Hristos, care este singurul mijlocitor între Dumnezeu și oameni. Și frați și surori, lăsați-mă să vă atrag atenția asupra unui lucru pe care îl experimentăm astăzi. Din dorința de a accepta pe toată lumea care își spune creștină, din dorința de a accepta pe toți, ajunge să facem poate concesii și compromisuri în acest punct foarte important și fundamental și esențial pentru noi. Și spune, a, Domnule, și ei l-au pe Dumnezeu, a, și ei cred în Domnul Iisus Hristos. Da, ei cred în Domnul Iisus Hristos. Numai că ei mai cred că pentru a ajunge la Domnul Iisus Hristos trebuie să mai treci pe la ceva. Și aici este un punct foarte important. Aici este miezul Evangheliei. Miezul Evangheliei, esența Evangheliei este felul în care omul poate ajunge la Dumnezeu. Întrebarea este, cum poate ajunge omul la Dumnezeu? Spuneți-mi, cum poate ajunge omul la Dumnezeu? Prin Iisus. Dacă lângă Iisus ai mai pus orice vrei tu, orice altceva, ai distrus Evanghelia. Dacă lângă Iisus ai pus-o pe Maria, ai distrus Evanghelia, e altă Evanghelie aceea. Și Pavel spune, dacă vine altcineva și va aduce altă Evanghelie, să fie anatema, să fie blestemat. Atât e de grav. Spune, dacă ar veni un înger din cer și va aduce altă Evanghelie. Să nu-l credeți, să fie anatema, să fie blestemat, asta spune Apostolul Pavel. Galateni, capitolul 1, citiți. Repetă Apostolul Pavel acolo foarte, foarte, foarte tăios, foarte serios, foarte deschis, foarte clar. De ce? La mijloc este mântuirea sufletului nostru. Biblia spune, există un singur Dumnezeu, există un singur Domn, există un singur mijlocitor, un singur mijlocitor, un singur mântuitor. Și acela este Domnul Iisus Hristos. Iisus despre sine a spus, eu sunt calea, adevărul și viața. Eu nu trebuie să trec nici pe la Paraschiva, nu trebuie să trec nici pe la Sfântul Patrick, nu trebuie să trec nici pe la Apostolul Pavel măcar. Nu trebuie să trec pe la nimeni, nici pe la Maria, nici pe la Sfinți, nici pe la Moaște, pe la nimica. Aici este Evanghelia, frați și surori. Aici este Evanghelia. Eu evanghelic, eu baptist, ascultați-mă, eu baptist, să mă întorc eu de la credința pură și sinceră numai în Domnul Iisus Hristos și să mai spun că mai trebuie nu știu ce. Să mai spun că mai trebuie nu știu ce. În primul rând aș călca în picioare toată istoria care a trăit-o până acum evanghelicii și au suferit pentru credința lor. Și au suferit pentru credința aceasta pură numai în Domnul Iisus Hristos. Și să calc tot în picioare acum și să neglijez pe toți martirii și toți oamenii care au murit pentru Dumnezeu și pentru credința lor. Să spun, nu, Domnule, lasă că îi acceptăm pe toți, facem așa un talmeș, balmeș aici. Nu există așa ceva. Poporul se întoarce spre Samuel pentru că Samuel a fost pus de Dumnezeu mijlocitor. Așa a fost în Vechiul Legământ. Ca o umbră, ca un prototip a ceea ce urma să fie Domnul Iisus Hristos, cel mai mare mijlocitor, singurul mijlocitor. Ăsta este un semn al pocăinței. Un semn al pocăinței este când lași toate lucrurile, nu mai încerci să ajungi la Dumnezeu pe niciun fel de cale lătularnică. Nici prin fapte, nici prin oameni, nici prin sfinți. Eu nu zic că nu sfinți, sunt mulți sfinți, dar nu prin ei ajungem la Dumnezeu. Ei sunt modele pentru noi, demne de urmat în foarte multe domenii, în pocăința lor, în sfințenia lor, în felul la care au urmat pe Dumnezeu. Și Maria este un model pentru noi, dar nu este un mijlocitor. Dar nu este un mijlocitor. Un semn al pocăinței este să apelezi la singurul mijlocitor. Al doilea semn al pocăinței, conștientizarea meritelor faptelor noastre. Știți de ce de multe ori nu ne putem pocăi? Nu ne putem pocăi pentru că nu recunoaștem ce merită cu adevărat faptele noastre. În momentul în care la fapta ta îi dai o sentință mică, urmează să spui foarte repede, domne, nu e chiar așa de grav. Vi se pare exagerat când spune Scriptura Romani, capitolul 3, plata păcatului este moartea. Chiar moartea. Și pentru minciună, ce ziceți? Dar una din aia mică, nu mă refer la o minciună din aia mare. Uite, cam atâta. Vedeți distanța dintre astea două degete? Cam atâta o minciună. Care e plata pentru minciuna asta? Dumnezeu spune că e moartea. Așa spune Dumnezeu. Auziți ce spune poporul Israel aici? Poporul Israel zice așa. Roagă-te Domnului Dumnezeului tău pentru robii tăi ca să nu murim. Deci ei înțeleg atunci că pentru fapta lor meritau moartea. Cum credeți că, să presupunem că faci un lucru greșit, un păcat de care nu te poți lăsa,
Cum credeți că ne-am raportat la situația aceea dacă ne-am gândit, domnule, merit moartea pentru lucrul ăsta pe care îl fac? Merit moartea pentru lucrul ăsta pe care îl fac. Aduceți-vă aminte de tâlharul de pe cruce. El spune la un moment dat, pocăința lui autentică să vedem lucrul ăsta. Zice, pentru noi este drept, pentru noi ni se cuvine să fim aici. Tâlharul a ajuns la pocăință doar în secunda în care a trebuit să-l țintuiască Dumnezeu pe o cruce pe tâlhar, ca să-și dea seama, da, domnule, merit să stau pe crucea asta, merit să sufăr aici, merit să mor ca un tâlhar, ca un criminal pentru ce am făcut. Asta e sentința mea, ăsta eu, asta merit, sunt un nenorocit, ăsta e destinul meu. Pentru ce am făcut, asta merit. Ăla a fost punctul în care s-a pocăit, ăla a fost punctul în care Iisus Hristos i-a spus, astăzi vei fi cu mine în rai. Punctul în care tâlharul a recunoscut ce merită. Dacă noi fugim, frate și soră, dacă noi fugim din teamă de a ne ciunti imaginea de sine, din teamă de a ne ciunti reputația și popularitatea și ce crede lumea despre Andrei Croitoru, și ce crede lumea despre mine? Nu, să nu recunosc că a fost grav lucrul ăsta. Să nu recunosc că am făcut, că chiar într-adevăr e scandalos ce am făcut. Să nu recunosc. Că ce imagine o să am eu dacă recunosc ce merit eu pentru ce am făcut? Și din fuga asta, din teama asta de a-mi strica imaginea de sine, din teama asta de a nu mai avea popularitate, de a nu mai fi recunoscut, de a nu mai avea reputația pe care am avut-o, din teama aceasta fug de propria mea pocăință. Fug de propria mea pocăință și nu recunosc ce merit eu cu adevărat. Ați putea dumneavoastră să stați în fața faptelor dumneavoastră și să vă dați singuri, sincer, nu doar de pe buze, sincer să vă dați verdictul ăsta și să spui, domnule, merit să fiu condamnat. Pentru ce fel de om sunt? Ați putea să faceți lucrul ăsta? Ați putea să vă uitați la viața dumneavoastră și să scrieți condamnat, definitiv, moarte. Asta merit, domnule. Ați putea? Aia este pocăința autentică. Fără aia nu există pocăință. Și vedeți, noi pocăiții, noi poporul lui Dumnezeu, la fel cum a fost atunci poporul lui Dumnezeu, ei au trebuit să experimenteze din nou pocăința. Pentru fapta aceea pe care au făcut-o, au trebuit să experimenteze din nou pocăința, au trebuit. Și ultimul semn al pocăinței este mărturisirea specifică a păcatelor. Auzi ce spun ei, oamenii aceștia. Ei zic așa. Zice, roagă-te pentru robii tăi ca să nu murim, căci la toate păcatele noastre, deci ei recunosc că au făcut multe păcate, am mai adăugat și pe acela de a cere un împărat pentru noi. Eu zic că decât să ne rugăm așa vag, Doamne, poate am păcătuit săptămâna asta. Mi-e vine să râd când aud. Poate? Lasă-mă să stau numai 3 ore cu tine și o să te convinc că nu e vorba de o săptămână. Poate am păcătuit săptămâna asta. Te gândești, poate am păcătuit o săptămână, 7 zile. Am păcătuit eu în 7 zile. Doamne, dacă am păcătuit săptămâna asta, dacă, întreabă pe soția ta și o să spun exact dacă ai păcătuit sau nu. Înainte să vii la adunare, ea o să te convingă. Sau soțul, sau copiii. Ei ne spun că nu e nici vorba nici de dacă, nici de poate. E sigur. Uitați-vă, pocăința este punctul în care poți să spui sincer înaintea lui Dumnezeu. Doamne, ăsta este lucru pe care l-am făcut. Mă doare că l-am făcut. Nu-i bine că l-am făcut. Dar aș vrea să închei într-o notă pozitivă, că deja timpul a trecut. Soluția lor nu este aprobată de Dumnezeu. Soluția lor nu e aprobată nici de ei acum. Deci ei l-au ales împăratul, Dumnezeu a vrut să-i aducă la punctul în care să spună, nu, asta e soluția, nu-i bine ce am făcut. Dar vreau să închei în felul acesta. Soluția lor nu distruge planul lui Dumnezeu. Amin. Ei au făcut un lucru greșit, un păcat, dar păcatul lor n-a distrus planul lui Dumnezeu. Auziți ce zice. Nu vă abateți, zice Samuel, zice așa, nu vă temeți, ați făcut tot răul acesta, dar nu vă abateți de la Domnul și slujiți Domnului din toată inima voastră. Deci noi, în planul lui Dumnezeu, aș vrea să înțelegeți planul lui Dumnezeu așa, în planul lui Dumnezeu sunt două părți, e Dumnezeu și suntem noi, în planul lui Dumnezeu. Partea noastră în planul lui Dumnezeu este aceasta, auziți care e partea noastră în planul lui Dumnezeu? Partea noastră în planul lui Dumnezeu este să nu ne abatem de la Domnul și să slujim Domnului din toată inima noastră. Frați și sărări, să știți că dacă eu aș predica și n-aș predica din toată inima mea, dacă n-aș predica cu toată ființa mea, dacă nu m-aș pregăti cu tot ce pot eu, Dumnezeu nu primește slujirea mea sub nicio formă, să știți, sub nicio formă, descalificat complet. Dumnezeu vrea să vadă la mine un interes deplin în lucru pe care mi l-a dat să-l fac. Dumnezeu vrea să vadă că investesc în ce mi-a dat să fac. Mintea pe care mi-a dat-o, puterea pe care mi-a dat-o, înțelepciunea pe care mi-a dat-o, tot ce mi-a dat pentru slujirea lui, Dumnezeu vrea să vadă o investiție deplină. Toată inima mea o vrea Dumnezeu acolo. Toată. Toată o vrea.
Dacă cânți, Dumnezeu vrea să cânți din toată inima. Dacă te rogi, Dumnezeu vrea să te rogi din toată inima ta. Să nu faci cu jumătate de gură, să nu faci cu jumătate inimă. Dacă dai, dă Domnule cât dai, cât ai hotărât tu în inima ta, cum spune Pavel. Dar dă din toată inima. Să nu faci o slujire niciodată cu jumătate din inima. Ah, cred că a fost cam mult. Cred că m-am rugat cam mult. Cred că am dat cam mult din timpul meu. Cred că am... Nu. Dumnezeu nu primește așa ceva. Dumnezeu vrea să o faci din toată inima. Asta e partea noastră în planul lui Dumnezeu. Și să știți, eu spun ca un îndemn, ca un sfat, ca o observație din partea lui Dumnezeu. Avem nevoie noi aici la Sebiș să ne pocăim. Suntem, asta e, moldovenii sturați din fire. La Nardeal oamenii sunt mai liniștiți și bine că sunt mai liniștiți în situațiile conflictuale, dar vedeți, poate ispita ne prinde și în partea asta la slujirea Domnului, suntem așa mai, cu turația mai joasă. Și trebuie să accelerăm puțin, că avem capacitatea să o facem. Să accelerăm puțin mai bine la rugăciune duminică dimineața. Să accelerăm puțin mai mult vinerea seara. Amin? Doamne, ajută-ne! Abia aștept vineri. După aminul pe care l-ați spus, ce o să fie vineri aici, să vii să fie Domnul. Asta e partea lui Dumnezeu, asta e partea noastră. Zice să slujim Domnului din toată inima noastră. Din toată inima noastră. Știi de ce să slujim Domnului din toată inima? De ce să slujim Domnului din toată inima? Ce vă gândiți? De ce să nu fim așa mai... Doamne, nu ne cere acum să... Chiar să ne strofocăm așa pentru tine, să-ți dăm toată transpirația ție. Noi vrem să o mai dăm și până altă parte. De ce să facem lucrul ăsta? De ce? Și auziți de ce spune Domnul. Zice, nu vă abateți de la el, altfel ați merge după lucruri de nimic care n-aduc nici folos, nici izbăvire, pentru că sunt lucruri de nimic. Deci Dumnezeu spune, dacă îmi slujești mie din toată inima, te ferești de prostii, de lucruri slabe. Când nu-L slujești pe Dumnezeu din toată inima, satana vine cu o paletă foarte largă de oferte. Vine cu... Satana e cel mai bun propagandist. Satana are cele mai bune firme de publicitate. Satana știe să vină să-ți arate o mizerie și o măgărie, doamne, ți-o portretizează și ți-o arată că e cel mai frumos lucru care a fost vreodată posibil. Satana i-a arătat lui Adam și Eva, doamne, atâta publicitate a făcut lui Adam și Eva la interdicția care Dumnezeu a făcut-o, din interdicția aceea, Satana a făcut cel mai frumos lucru care puteau ei să-l experimenteze. Până acolo în care i-au zis, domne, să merită să te lepezi de Dumnezeu, să merită să arunci cuvântul lui Dumnezeu înapoi a ta, să merită să renunți la toate binecuvântările care ți le-a dat Dumnezeu, să mănânci dintr-un singur pom. Câtă prostie a fost acolo adunată la grămadă. Dar de ce a biruit Satan? Că e propagandist. Că a știut să facă publicitate. A știut să facă publicitate. Dar dacă Adam și Eva își făceau treaba și aveau grijă de grădina aceea și munceau și ascultau de Dumnezeu și se preocupau cu ce le-a dat Dumnezeu să facă, nu mai aveau ei timp să se ocupe de mizerile celui rău. De aceea Dumnezeu spune, domnule, investiți-vă toată viața în lucrarea lui Dumnezeu. Și o să vedeți, multe din suferințele pe care le avem pe pământul ăsta, le avem pentru că suntem apatici, pentru că suntem indiferenți față de Dumnezeu, pentru că nu suntem cu toată inima pentru Dumnezeu. Dumnezeu pentru binele nostru ne cere să-L slujim. Noi nu-L slujim pe Dumnezeu pentru că El are nevoie. Dumnezeu nu are nevoie de noi. Să știți că arhanghelii cântă puțin mai bine decât noi. Să știți că un singur înger din cer ar putea să predice mai bine decât toți predicatorii de pe planeta asta. Dar Dumnezeu ne cheamă în slujirea Lui, în împărăția Lui, la răgia împărăției Lui. Nu că nu o poate face fără noi, o poate face fără noi. Are Dumnezeu alți oameni. O să ridice Dumnezeu alți oameni, să știți. Ridică cât un Saul și evanghelizează toată planeta Dumnezeu dacă vrea. Dumnezeu ne cere lucrul ăsta ca o protecție împotriva lucrurilor de nimic și slabe pe care ni le dă lumea aceasta. Și ascult, asta e partea noastră, să slujim pe Domnul din toată inima. Partea lui Dumnezeu, auziți, Domnul nu va părăsi pe poporul Lui. Amin. De ce nu ne părăsește Dumnezeu? Că noi suntem așa puternici și ne ținem de calea Domnului? Nu, auziți, Domnul nu va părăsi pe poporul Lui din pricina numelui Lui celui mare. Să folosiți lucrul acesta în rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Puneți faima lui Dumnezeu la mijloc. Când Dumnezeu vrea să distrugă poporul Israel și îi spune lui Moise, uite, fac o afacere cu tine. Te fac pe tine, fac din tine un neam mare, tu o să fii cel mai tare, copiii tăi, poporul ăsta e îndărât, încă încăpățânat, îl distrug dintr-o lovitură. Și Dumnezeu, Moise îi spune lui Dumnezeu, cu ce nu-l manipulează, dar cu ce îl câștigă Moise pe Dumnezeu dacă am putea folosi cuvântul ăsta? Știi ce îi spune Moise lui Dumnezeu? Ce o să zică oamenii de tine? Faima ta la mijloc! E gloria ta la mijloc! O să zică că n-ai fost în stare să-i duci din Egipt până în Canaan! Și Dumnezeu când aude lucrul acesta, Dumnezeu ascultă de Moise, mijlocirea lui Moise și dă izbăvire poporului Israel. De ce? Că a fost gloria lui la mijloc. Ar trebui să cerem lui Dumnezeu lucruri foarte mari, dar pentru gloria Lui, nu pentru gloria noastră. Și atunci Dumnezeu va lucra. Amin?
Domnul nu va părăsi pe poporul lui din pricina numelui lui celui mare, căci Domnul a hotărât să facă din voi poporul lui. Deci este vorba de Dumnezeu și nu este vorba de noi. Auziți, Filipeni 1:6, sunt încredințat că acela care a început în voi această bună lucrare o va isprăvi până în ziua lui Hristos. Amin? Așa spune că o va isprăvi. 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetul 23. Dumnezeul păcii să vă sfințească pe deplin. Duhul vostru, sufletul vostru, trupul vostru să fie păzite. Întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Cel ce v-a chemat este credincios și va face lucrul acesta. Da? 1 Corinteni, capitolul 1. Auziți, același lucru spune peste tot. El vă va întări până la sfârșit în așa fel ca să fiți fără vină în ziua venirii Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Ăsta e planul lui Dumnezeu. Până la capăt. Planul lui Dumnezeu nu să ne oprim după un an, după doi, după trei, după patru, după cinci, că s-a întâmplat nu știu ce. Nu. Planul lui Dumnezeu e să mergem până la capăt, dar planul lui Dumnezeu e să slujim din toată inima ca să mergem până la capăt. Amin?